Bună, dragii mei! Donator de orgasme. Mamă, ce voce am! Zici că am luat heiul. Și bine ați venit la motovlogul din cască! Bună, dragii mei, donator de orgasme! Azi o duc la biserică. Este memorialul prietenului nostru Caratana, care în 2018 a trecut în neființă. Fiecare an îl cinstim cu ocazia asta. Hai să vă plimb un pic pe aici pe la biserică. Uitați, pentru așa care n-ați mai fost încă. Suntem în Ionești, Vâlcea. Vine ploaia, fiecare an ne trezește cât o bețivăneală. Ia uita și în poate aia. Cine a comandat berea, cum îi spuneam, roaba cu șampanie? Băi, ce mai așteptăm noi aici? 2 minute. Ce mai așteptăm? Așteptăm să-și aprindă țigară. Hai, aprinde și tot țigară, că mergem. A, da? Ok. Eu sunt foarte gândit acum că vă și filmez. Ia uite ce vezi. Poți să mă și spânzul dacă vreau. Ce și voi abonați-vă alea, hai. Tu cum să filmezi, nu? Da, mă, vă filmez. Ce? Ne-am Romaniul. Aia e. Sper că v-a plăcut la biserică și iese... Nu, da, știu ce spune, eu vorbeam cu ăștia alții. Și sper să vă lepădați de satană, da? Vă lebădați? Lepădați de satană, măi. Ia uite, avem și gagicuțe. Nu e doar frumoasă, când Bun. Păi, ca și căști, ia uite. Stereo. Da. Asta a fost un filmuleț scurt, de ce față am cu asta, hai. Să fie țărna ușoară, Catana, ne vedem la anul.